Dacă te abonezi, nu uita să apeși pe clopoțel ca să fii notificat la timp. No, hai să dormi și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Skyblock. Azi vreau să fac casa pentru că, da, m-am decis să fac casa, nu știu, în partea asta, nu cred că ar fi bine să fac fix în partea aia casa. Da, greșeală, greșeală mea. Așa frumos luăm tonul. De ce am lăsat ăla de cobblestone acolo? De ce? Așa frumos. Frumos. Băgăm mase aici. Am aranjat extrem de greu inventarul, dar n-are nimic. Nu știu unde ar fi foarte bine să fac casa. Nu știu, zic și eu undeva pe aici, nu? pe aici ar fi frumos, nu știu, zic și eu. Să pun blocul ăsta așa. O blocuri. Punem aici frumos două. Încă două și partea asta. Cinci blocuri frumos. Mai punem aici încă două. Cealaltă parte încă două. Hai să fac de 6 pe 6, adică gen 6, 6 blocuri, 12, 13 blocuri, cam așa. Stai, aici am 5, nu? Dam 5, să văd și pe cealaltă parte câte am, 1, 2, 3, 4, 5, 6, aici am 6. No, și hai, un bloc, frumos, lol. Nu prea am ce să zic pentru că, nu știu, am văzut că la ultimul videoclip nu prea a fost așa mare impact. Cred că nu s-au trimis notificările sau ceva, dar dacă s-au trimis notificările și ai ajuns până aici, să-mi zici în comentarii dacă ai primit notificare. Așa. Nu știu, mă gândesc să fac o casă destul de mare. Nu știu, depinde. Și nu știu cu ce să fac cum zice, din colțuri. Așa. Podeaua știu exact cu ce o fac. O fac cu lemn. Stai să văd dacă mai am lemn. Nu știu, măcar un stack, două. Așa să fac și... Da, am destul lemn, am destul. Așa. Mai am de aici un... încă 16 bucăți. N-ar nimic, mai am destul lemn. Fac o ușă sau 3. Și cam atât. Nu știu, mă gândeam să pun slab-uri, dar după era destul de ciudat sau... Nu știu, depinde. Ar fi ciudat să-mi ia casa foc, dar n-am nici lavă, n-am nici cu... n-are cu ce să ia foc. Aia e faza bună, că n-are cu ce să ia foc. Și o să mă mai duc off camera să mai iau niște, cum zice, resurse, pentru că nu tot ce am pe aici pe Skyblock nu pot să fac chiar orice, adică mă limitează chestia asta și da, nu degeaba am făcut podul ăla, adică zic și eu. Așa frumos. În două blocuri, lol. Pun pe aici o torță sau pe drum. Așa frumos, am bătut și creeperii ăștia. No, și mă gândesc. 1, 2, 3, 4, 5. No, și de aici ar fi
Gen să fac așa. Nu mai trebuia un bloc, n-ar nimic. Da, ajunge. E totul bine-s, totul bine-s. Nu știu, mă gândeam să fac aici cu lemn, dar n-are nimic, n-are nimic, fac și cu piatră. Totul bine-s, măcar să fac aici totul cum trebuie și mă gândesc să fac acoperiș de piatră sau să fac, cum zice, un fel de pod, să fac acoperiș de la mai ciudățel, pentru că am farmat destul de multe blocuri de piatră, stack-uri de piatră și, nu știu, zic și eu. Pun aici frumos o torță. A, da, și dacă tot am zis gen să mă duc în, pe lumea normală de Minecraft, să iau lână, pentru că am nevoie de paturi ca să treacă noaptea. Și da, nu știu. Așa. No, și așa mă gândesc, nu știu, să fac, cum zice, cu slaburi. No, am destule, sper să am destul, da, am destul, adică nu știu, mă tot gândesc dacă e mai bine cu slaburi sau nu. Așa, știți, cred că știți ideea asta de casă, nu cred că trebuie să mai explic, adică nu știu, zic și eu. Bine că am dezactivat chestia aia cu shift-ul, că dacă apăsam, cum zice, de vreo 7 ori shift, mă băgam bară și poate cădeam în void cu toate itemele astea care le-am. Nu e cine știe ce, dar sunt destule, pentru că mapa e cam la început și nu știu. Mi-a venit o idee ca episodul următor să fac ceva, dar nu știu cât o să mai țin în seria asta, adică mapa sigur o să pun la download la sfârșitul seriei. Dacă vreți să rămâneți, rămâneți. Dacă nu, aia e. Nu oblig pe nimeni. Așa frumos. Nu știu, mie tot mi s-a părut că am farmat cam puțin bine. Am stat vreun sfert de oră doar să farmez. Nu știu, n-a durat mult să fac stack-urile astea, dar pentru mob spawnerul ăla a durat destul de mult să fac 25 de stack-uri care nici alea nu mi-au ajuns. Cred că am băgat undeva la 30 de stack-uri de cobblestone mob spawner și nu știu, a fost destul de iritant că n-am avut la momentul potrivit stack-uri, am murit de câteva ori după ăla când a încercat prietenul să filmeze, adică gen avea microfonul oprit, nu știu. A avut, nu știu dacă mai are problema asta cu microfonul, dacă o are, e nașpa, dacă nu, e bine, adică trebuie să-i vină și lui un calculator destul de puternic și e mișto că se apucă și el, dacă e pun un link să vă abonați, dacă vreți, nu știu. Pun aici niște torțe ca să nu se spawneze mobii pe casă, adică mi s-a mai întâmplat gen să spawneze mobii pe casă, să-mi iau paiurea damage și nu știu de unde. No, hai că mi ajunge peste tot, la fix, a ajuns la fix. Așa, nu știu, mă gândeam să fac, nu știu, oricum mă acopăr eu acolo. Era cu una să cad în void. Așa am pus și asta. Mă gândesc să fac un pressure plate. Bagă decât un pressure plate. N-are nimic. Așa. Se închide automat cum trebuie. No, și mă gândesc să astup aici. Nu pe aici. Ba, da, ar fi bine, dar nu știu. Nu știu, merge. Adică o să fac mai târziu ceva pod off camera, pentru că pe episod ar dura mult prea mult.
să mă duc să iau geamuri, iar dura mult prea mult că o să termin de postat ăsta abia la 10. Pentru că mai trebuie să mai fac și thumbnail-ul, să mai stau și la randat. Pentru că eu filmez la rezoluția nativă a calculatorului, a monitorului, ce zic de calculator, că n-are cum să aibă calculatorul o rezoluție nativă, n-are nimic așa, ignorați-mi bâlbăielile. Și nu știu ce aș putea face mai mult de atât. Că durează destul de mult să iau niște sens, să prăjesc, să fac glass pane-uri, să fac casa cum trebuie. Da, mai bine o fac offline, mai bine o fac offline. De fapt, off camera, nu offline. No, și eu acum gen sunt pe un server făcut de mine, da, făcut de mine pentru că am luat un spygot, am băgat mapa și aia, gen că am jucat cu prietenul ăla când am făcut un server normal, când n-aveam cum, bine, decât cu hamaki, dar e nașpa cu hamaki, gen la mine nu prea merge faza cu hamaki pentru că eu am dezactivat IPv6-le și nu merge cum trebuie, no, și cam ăsta a fost episodul. Чао. Я рок-звезда, и мне похуй на вас, я не слышу вас вовсе. Похуй. Эти суки скейтборды, я выгляжу как фараон. В коксе мой конверс. Блейзер Аматери 2007. Я умру в 27 и мой голос. Да, я модный, как Гоша Рубчинский.